Pentru aplicarea tencuielii Bucceato Quarzo se va folosi gletiera de inox și trafaletul de burete. După ce ați pregătit suprafața conform explicațiilor, așteptați 24 de ore până la aplicarea tencuielii Bucceato Quarzo. Întindeți produsul uniform cu gletiera de inox și lucrați pentru obținerea efectului cu trafaletul de burete. Dacă se dorește obținerea unui efect coajă de portocală mai fin, se va folosi trafaretul de burete cu granulație mai fină. Pentru un efect mai pronunțat, se va folosi un trafalet de burete cu granulație mare. Vă rugăm să citiți cu atenție și fișa tehnică a produsului, inclusiv nota cu toate recomandările.